știi cum, nu văd un beneficiu foarte mare în a executa exercițiile corect. Mă uitam la Jake Dutton, mă uitam la trenezi și acasă, și la birou, și la sală. Am vorbit cu alți prieteni de-ai mei, care chiar bagă steroizi și mi-au zis așa: îmi merge bine antrenamentul de piept, pentru că în fiecare zi eu bag 150 sau 200 de flotări, 4 viole de trombolon, 2 de deca, susta. Avem 145, să vedem câte îi dau. În prezent mănânc în jur de 70 de grame de carbo. Uneori chiar 50. Asta am un deficit caloric de 500-1000 de calorii. Adică eu, de exemplu, am tras de la 9.30 până la 2. Am peste 7 antrenamente pe săptămână. Salutare, oamenii mei, și bine v-am găsit la un nou vlog. Bine, astăzi îl avem pe Andy Popescu și o să facem un antrenament de piept triceps, sumer, mai exact push, într-o formă super bună și de-abia aștept să văd cum o să se descurce. Ai început acum, iară, să te antrenezi de aproximativ 4 luni. Și o să las acum o poză cu schimbarea lui, pentru că e fenomenală. Pentru schimbarea aceasta, bineînțeles că primează în primul rând somnul corect, alimentația corectă și, bineînțeles, antrenamentul înainte de toate. Da, dar oamenii nu înțeleg că eu artam mai bine acum 10 ani. Și o să-ți las o poză de acum 10 ani. Da, ca să fac. Și înainte de antrenament facem, bineînțeles, pre-workout-ul. Eu l-am luat deja, dar acum îl facem Andy. Ai mai băut pre-workout până acum? Niciodată în prima oară? Da, n-am mai băut. Poate acum 10 ani. Mamă! Haideți să vedem și ce părere are de ce conține? Citrulină, cafeină. O cafea am băut. Asta e pre-workout 200 de miligrame de cafeină. E ok, o cafea cred că are maxim 100. E puțin mai iute față de pre-workout-urile normale. Îmi place ghimbirul. Are puțin așa gust de ghimbir. Pineapple și mango, gen cu banana și cu mango. Simte ananasul, termogenic. Deci e bun pentru definire. Carnitină, foarte bună carnitina ca să te definească. Cafeină, vitamina C. Și cât e unde stau? E 199 sau ceva de genul și cu codul Nicolas NYU mai aveți 35% reducere. 35 o grămadă. Și de unde, de pe ce site? Mai Protein. Aha, Mai Protein. Și câte chile ai? Băi, în momentul de față am undeva la 86 de chile, dar sunt puțin cam acoperit, știi? 86. Da. Eu am 75. Nu există un model ideal, fiecare arată cum vrea. Mi-ar plăcea, eu am 75 de chile exact la înălțimea lui Tony. Dar mi-ar plăcea să arăt ca Tony, care are 70 de chile, decât să arăt la 75 de chile mai acoperit. E vorba că așa îmi place mie, nu înseamnă că e mai bine ca mine. Da, da, da. Dacă ție îți place să fii de 80 de chile, idealul oricum pentru toată lumea e să fie cât mai definită, știi? Eu vreau să fiu definit, eu știu ce vreau și de asta am un deficit caloric de 500-1000 de calorii. Unii spun că dacă ai un deficit caloric de 1000 de calorii, dai foarte multă masă musculară jos. Da, da. Dar sunt niște studii clare care arată că dai 5% din masa musculară. Adică eu mă iau după studii. Eu mă iau după studiile medicale, nu mă iau după ce spune unul sau altul la sală. Dar n-ar să te grăbești. Adică mai bine îi dai cu 500 de calorii, slăbești undeva la 1% din greutatea ta și rămâi de bine. Da. Ideea este ca să dai jos cât mai puțin mușchi, trebuie să tragi în fiecare zi, ca mușchii să rămână pe loc și să se scoată doar presiune. Cine încă să nu promosez mușchii prea tare, da, fac 4 repetări, 5 repetări maxim de încălzire și când ajung la seria de lucru, practic la greutatea de lucru, încep să dau mai multe repetări. Tu așa îți promosezi rău mușchii. Dar e normal ca eu să fac mai puțin ca tine, că tu ai 86 de kg, eu am 74. Dar vezi că le duci bine. Dar ai nevoie de cineva acolo în spate care să zică, uite, 41 de ani, 24 de ani. Dar tu ce faci? Tu te antrenezi gen 7 zile din 7? Da. Mai am câte o zi care nu bag. Am peste 7 antrenamente pe săptămână, pentru că în unele zile trag 2 antrenamente. Adică eu, de exemplu, am tras de la 9.30 până la 2.30. Non-stop? Nu, non-stop. Cu pauze de 7 minute, 10 minute, 5 minute, 3 minute. Bodyweight. Da. Adică elastic, flotări, tot felul de chestii, știi? Dar nu chiar te simți prea obosit, așa nu-ți prea obosit, pardon? Nu. Nu mă simt prea obosit pentru că, fii atent de ce, e o chestie foarte importantă asta. Nu am plecat la început așa. Când m-am apucat, m-am tras foarte ușor. Pentru că dacă tragi la început foarte greu, o să simți o grămadă de febră musculară, dureri și zici, bă, nu mai vreau. Când dacă începi ușor, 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 m-am apucat acum 4 luni, am zis, bă, am găsit cheia. Trag 70%. Nu trag până la epuizare, știi, până la failure. Nu trag cu failure. Să ai cam 3 repetări rezervă. Asta e, să ai 3 repetări. Așa făceam. Și am început așa și mi-a mers foarte bine și după aia am început să trag mai mult și să vreau eu să mă duc până la maxim. Și cam prin a 4-a, 5-a săptămână poți să începi să dai puțin failure. El are și mulți ani în spate de antrenament. Voi dacă de-abia începeți, în niciun caz nu dați din a 4-a, 5-a săptămână failure, pentru că oricum corpul vostru nu s-a adaptat la stimulul respectiv. Fiecare om trebuie să-și găsească felul lui în care poate să susțină chestia asta în fiecare zi sau de 6 ori pe săptămână sau de 5 ori pe săptămână. Pentru mine a funcționat progresiv. Să iau la început ușor, ușor și după aia din ce mai tare. Unii au impresia că iau steroizi, deci mă amuză teribil chestia asta, jur. Mamă, dai bună rău bara asta. Da?
mult mai bună ca la downtown. Mie cel mai mult mi-a crescut pieptul, încercând să bag greutatea cât mai mare. Și cum făceam chestia asta, băgam încălzire cu 60, după aia 80, după aia 100 și 110 sau 120. Bine. Adică mai multă lăstire, știi? Facem acum prima serie de lucru cu 140. Competition, cuz I'm going so excited. Hey, I really go by someone saying, yeah, I guess really ran through the pain, but I'm just back on my path and I fixed it now. It's really okay, so I ain't gonna wish in my chest and just my time. So I'ma be a monster, I'ma kill him, this is mine, yeah, yeah. Acum încă 5 kg, avem 145, să vedem cât îi dau. Sper să-i dau 6, dar nu sunt sigur că o să fac asta. Ia uitați ce s-a pompat. Cred că are în jur de 10,7% body fat. Voi cât ziceți care? Lăsați un comentariu. Eu zic că are 10,7%, cam așa. Dacă tot aveați o tehnică de intensitate, de facem și noi drop set, doar că nu-i mai dau cu 145 pentru că nu are sens, o să-i dau doar cu 140 și după aia scădem încă 20 de kg pe fiecare parte și lăsăm doar 100 pe bară. Vai. Deci simt efectiv cum se stăfie superiorul în ultimul hal. Cred că mulți sunt curioși ce mănâncă Andy, e așa puternic. Ia spune Andy, ce mănânci într-o zi? 4 viole de trombolon, 2 de deca, susta. Pentru că sunt o grămadă care au impresia că eu o să râiz. Ah, și știi ce zic oamenii? Că domne, sunt plin de coșuri. Unde sunt coșurile, frate? Unde sunt coșurile? Ceva normal să mai ai câteva coșuri când te faci cu lama, de exemplu, sau... Asta e fi că nu sunt coșuri. Asta este, de exemplu, un fir de păr, o cicatrice. Unde sunt coșuri? Este la fel de cicatrice, dar nu sunt coșuri. Nu sunt coșuri. Și știi ce zic? Când le zic așa, ce zic? Arată spatele. Că sigur ai pe spate. Ridică tu tricou. Ia. Zero coșuri, ca idee. Și oricum coșurile poate să apară și de la intoleranță la lactoză, de la anumite alimente, poate să fie de la multe alte. Dacă ai acne și super multă, da, atunci da, da. Coșurile apar când ai doze mari de testosteron. Da, foarte da. Mare, adică dacă, să zicem că nivelul tău este între 8 și 30, tu ai 100, da. Și asta să apară coșul. Eu nu am un regim, încerc să mănânc cât mai sănătos și încerc să iau 2 grame de proteine pe kilogram corp, carbo low spre medium. De ce? Pentru că scopul meu este să am deficit caloric de 500 sau 1000 de kilocalorii pe zi. Și atunci eu încerc să mănânc sănătos și să bag carbo puțin și să am proteină 2 grame. Fiecare trebuie să-și găsească dieta lui care funcționează exact, pentru el. Exact, pentru că unii poate tolerează keto, dar alții nu tolerează keto. De asta trebuie încercat pe propria piele și după aia... Și vezi ce funcționează pentru da, tine, nu frate. Să te iei după influencerul X sau influencerul Y că mănâncă el keto. Trebuie să încerci pe tine, dacă pentru tine funcționează bine, dacă nu, treci la altceva. Asculți toate părerile, asculți argumentele pe care sunt bazate acele exact. Păreri și după aia le încerci. Pentru tine, să vezi dacă funcționează. Îmi merge bine antrenamentul de piept, pentru că în fiecare zi eu bag 150 sau 200 de flotări, în fiecare zi. Băgate în serii de câte 40, 35 și 30 de repetări. Dar nu e nicio problemă dacă părerea lui e că nu e ok. Și da. Poate chiar nu e ok, dar dacă pentru mine funcționează, da, lasă-mi pe mine să fiu prost. Pot să filmez asta. Nu, dar serios este ceea ce simt. Nu am impresia că așa trebuie să facă toată lumea, jur. Băi, asta fac eu, asta m-a dus pe mine capul, poate fac o greșeală. Nu e nicio problemă, dacă tu știi mai bine, lasă-mi un comentariu, pune-o frumos, nu mă înjura. Și poate o să mă înveți ceva. Asta e atitudinea. Și nu e prefăcătorie, chiar e real. Dacă nici acum n-am stors tot glicogenul din mușchi. Poze pe ecran cu forma lui de acum 10 ani. Da. Pentru că e o formă super bună și atunci vreau să știu ce mâncai. Dacă acum... Băi, atunci mâncam puțin mai prost pentru că aveam impresia că mănânc doar proteine și grăsimi, fără carbo, atunci o să mă definesc. Așa aveam impresia. Grăsimi fără carbo? Da. Așa era la mod atunci, nu? Da. Că nu mănânci carbohidrate. Exact. De-aia informația este mult, foarte importantă, că informația înseamnă putere. Cu cât ai mai multe informații, cu atât e ușor să mă ajungi acolo unde dorești, la scopul tău. Indiferent dacă scopul este să te mărești
sau să definești. Eu sunt de părere că este foarte greu să faci body composition, adică să pui mușchi în timp ce dai găsime jos. Poți să faci asta într-o proporție foarte mică la început. După aia devine ce mai greu să faci chestia asta. Trebuie să o faci ori în deficit caloric să te definești, ori în menținere. Ori în menținere, da. Ce vreau să mai spun este că eu am simțit cea mai mare diferență și cel mai mare câștig atunci când am început să mă antrenez mai mult. Mă antrenez de 7 ori pe săptămână sau de 8 ori pe săptămână, că uneori mă antrenez și acasă, și la birou, și la sală, și să măresc durata de antrenament. Poate nu e valabil pentru toată lumea, eu spun ce a funcționat pentru mine. Poate unii o să zică că sunt, dau un super antrenament, da, dar eu simt că corpul s-a adaptat. Am un răspuns mult mai bun în momentul când mă antrenez mult mai mult. Și alimentație cu deficit caloric, de cel puțin 500 de calorii pe zi. Eu nu calculez caloriile, dar mă iau așa după cum simt. Dacă dorm 6 ore sau 5 ore jumate, mi-am distrus toată ziua efectiv. Sunt la 40% randamentul pe care l-aș avea. Dacă dorm, testosteron automat. Asta nu mai contează, dar e vorba cum mă simt eu. Overall, cel mai important este cum mă simt eu. La un moment dat o să vină o zi în care o să murim toți. Și la urmă contează cum ți-ai trăit viața. Ți-ai trăit viața fiind fericit, fiind optimist, fiind uite cum sunt eu acum? Sau ți-ai trăit viața... Iar vă duc la servicii azi. Toate astea vin la pachet cu un nivel ridicat de testosteron. Dacă nu dorm mult, automat scade testosteron automat, vin repercursiunile. Am vorbit cu alți prieteni de-ai mei care chiar bagă steroizi și mi-au zis așa: băi, e mult mai important să dormi decât să bagi steroizi. Băi, e mult mai important. Eu la ora 12 eram în patie și mă trezeam luni dimineața, fac vlog. Asta înseamnă, nu știu, o viață fericită. Mai ce pe negativ. Foarte important controlul pe negativ la fluturări. Și poate le sus, acolo. E cam mult așa. Ai tendința să duci puțin numerii în față, gen de la greutate. Așa e. Știi cum, nu văd un beneficiu foarte mare la executa exercițiile corect. Mă uitam la Jake Dutton, mă uitam la foarte mulți care, de exemplu, când bag bici, mai stau așa un pic. Contează să faci, chiar dacă nu izolezi complet. Nu zic că e bine așa ca mine. Da. Eu zic ce fac eu, poate nu fac bine. Aici te contrazic, sunt de părere de Mind Muscle Connection 100%. Da. Adică toți poate să facă așa, dar da, nu toți poate să țină 10 secunde sub tensiune așa, știu, mușchiul, și după aceea să revină exploziv. Și sincer spun, poate e mai bine ca tine, dar nu sunt dispus să fac. Da. Adică știu limitările, da, prefer să fac cum mă taie pe mine capul, știi? Facem acum ridicări laterale, am terminat pieptul, 3 serii, 12-15 repetări. Pauză, practic cât facem cu mâna asta, se odihnește cealaltă și așa mai departe. O să facem extensii pentru triceps, combinat, cu împins deasupra capului cu ganterele. Concomitent, Andy se duce la gantere, dă împins deasupra capului și o fac aici tricepsul. Astfel preepuizăm puțin tricepsul, deja am preepuizat umărul cu ridicările laterale și acum când ridicăm deasupra capului o să intre preponderent foarte mult umăr. Mie așa îmi place să fac, nu zic că pentru toți funcționează asta, pentru mine funcționează. Puteți să încercați și dacă funcționează pentru voi, puteți să scrieți în comentarii. Mulți nu înțeleg efectiv ce e epuizare. Mulți cred că epuizare e dai 12 repetări și după aia lași, dar epuizare e când nu mai poți efectiv să le duci deloc sus, deloc. Aia e muscle failure. Ăsta ar fi ultimul exercițiu, extensiile la sfoară, și vorbeam cu Andy cum ar fi să crească el numărul de carbohidrați. El în prezent mănâncă în jur de 70 de grame de carbo. Uneori chiar 50, ceea ce înseamnă low carb. Da. Încerc să medium carb, pentru că la low carb am foarte puțină energie și prefer să bag puțin mai mult carbohidrați, pentru că atunci am energie să ard mult mai mult. Uh-huh. Și i-am zis că dacă ar crește puțin numărul de carbo, ar fi automat mai mult glicogen în mușchi și automat ar arăta altfel și numărul de proteină. Și frica mea ar fi că nu m-aș mai defini, nu aș fi exact în același deficit caloric de 500-1000 de calorii pe zi pe care doresc să-l am. Spuneți și voi cât mai mulți în comentarii să crească numărul de carbo, să-l convinge să crească numărul de carbo, pentru că eu sunt sigur că ar fi o diferență de la cer la pământ dacă el ar crește puțin numărul de carbo. Și eu cred că aș fi mai acoperit și îmi doresc să fiu mai definit. Nu, din contră, deci explicați și lui că dacă e în deficit caloric, automat rămâne și se definește, rămâne la fel, doar că o să fie altfel volumul muscular. Cel mai important pentru mine este că am văzut rezultate de la săptămână la săptămână sau de la două săptămâni la două săptămâni. Și chestia asta o fac nu numai cu cântarul, ci și cu poze la fiecare două zile. Și mă uit la poze, ia să văd cum arătam acum o săptămână, cum arătam acum două săptămâni. Am făcut progres, înseamnă că am făcut ce trebuie. Deocamdată văd progres și de aceea vreau să mă mențin pe trendul ăsta până când ajung la platou. Chiar mă ocup de firma mea de construcții. Puteți să le găsiți casele pe care le construiesc pe andypopescu.ro. Mă ocup de firma. Acum? Am deja 15 case. Lăsăm făcute link în descriere. Așa, firma de Amenet Auto, mă ocup și de YouTube, pentru că eu în primul rând chiar sunt un om de afaceri, știi? Am familie, am doi copii, mă duc copii în parc. Scot și un film, asta m-au auzit. Și dacă vreți să fiți și voi mari în sală,
să aveți maiuri șmechere și decoltate, puteți să vi le cumpărați pe acestea de la MyProtein. Sunt stringerele, care sunt la 35% reducere folosind codul Nicolas Migrecu și linkul aveți în descriere. Credeți-mă, au o gamă foarte largă, deci intrați pe linkul din descriere și aveți o grămadă de haine la super reducere. Unele chiar sunt deja reduse și se aplică extra 35%. Și bineînțeles, suplimente, batoane proteice, haine și multe altele. La absolut orice, în afară de creatină, se aplică cod. Și cam acesta a fost vlogul, oamenii mei, dar înainte de a încheia vlogul, văd dacă acest clip strânge peste 5.000 de like-uri, o să fac dieta lui Andy Popescu, o să-mi zică efectiv tot ce mănâncă el într-o zi, alimentele lui preferate, sănătoase, și eu o să mănânc precum el. Vreau să-i dau un baton lui Andy și să-l testeze, să ne zică părerea sinceră, dar nu vreau să te uiți la aroma, nu vreau să vezi aroma, să ne zici efectiv ce are gust. După culoare pare de ciocolată sau de peanut butter. Gen chocolate and cookies, așa îl trăiam. Mai concentrează-te. Băi, are mult carbo, pentru că e foarte dulce. Cel puțin 20 de grame de carbo, cel puțin. Păi oricum toate mult... batoanele au. Câte calorii crezi că are? Bă, după aș zice, dulce și... nu știu de calorii, pentru că nu calculez caloriile, dar zice că are 20 de grame de carbo și 20 de grame de proteine, sau 15. Și gustul e bun, nu? Gustul este foarte bun, dar este prea bun ca să aibă puține calorii. Așa zic. 200 de calorii are. 200 de calorii sunt super puține, mai ales pentru gustul. Mie mi se par mult 200 de calorii, pentru că eu vreau să slăbesc. 7 grame de carbo are, că sunt super curios. Ia. Am și 20 de grame de carbo. Deci nu e păcătură, vezi, am simțit-o. Și cam acesta a fost vlogul, oamenii mei, după cum ați văzut. E foarte bun, foarte bun. Dă-i o notă. Nota 9. 9? Da, e foarte bun, adică zici că mănânci Snickers. Asta voiam să aud, Snickers. Ăsta e batonul meu preferat, Crispy Layer Bar. Și, bineînțeles, cum v-am zis și adineaur, aveți linkurile în descriere. Eu nu știam că el construiește în momentul de față, o să mi le lase. Ne vedem la următorul vlog, mi-a făcut mare plăcere să mă antrenez cu el și ați auzit, ne mai vedem.